Da, a fost un meci destul de greu, aș spune eu. Burevestnic e o echipă foarte bună. Dar noi am obținut 3 puncte, ne-am făcut treaba bine. Repet, iarăși, n-a fost ușor deloc. Burevestnic e o echipă foarte bună, dar e important 3 puncte pentru noi. Mergem înainte. Important că iarăși am câștigat, mă repet. Pentru mine nu contează așa de mult să marchez eu, e important să obținem 3 puncte, am mai repetat odată. Și ne așteaptă meciuri dificile, mergem înainte. Treaba noastră, fiecare meci să dăm totul. Stăm înainte, noi ne pregătim la fiecare meci în parte, nu contează cu cine jucăm. Avem o strategie a noastră, o respectăm și vrem să facem tot ce e bine pentru echipa noastră. Da, într-adevăr a fost greu, adică am crezut că o să fie joacă puțin mai echilibrată, din păcate adversarul este mult mai puternic, să spun așa. Păi vom revenea greșelile și vom încerca să facem cât mai puțin în următorul meci, mai avem un meci cu ei, vom încerca să producem poate o surpriză. Nu aș spune, adică noi oricare adversar îl analizăm, încercăm să facem față și cu Nistru și cu Click Media. Totuși, după părerea mea, Click Media e puțin mai sus ca Nistru. Păi, oricum, adică vom încerca, cum am spus, în ultima etapă să facem față și Nistru și Click Media și să respectiv să luăm puncte.